mai în dreapta. Mai un pic mai în spate, un pic să am și un loc, da? Ok, mersi frumos. Vezi, voi va trebui să vă uitați la mine, ce fac eu, faceți și voi, este foarte ușor. Da? Dar vă uitați cu mare atenție, da? Fiți atenți aici, ceva de frumos aia. Unde vă uitați, oameni? Unde te-ai uitat? Cool. Uite-mă ce mă adevărat băiat care a avut super să recunoască, dă-te sus. Și ce-ai văzut, ce-ai văzut? Vasă! Ce-ai văzut, zic? Așa mă răzvân, ce-ai văzut? Găoaza! Stai liniștit acolo. Stai liniștit. Și atent, ce mi-ai? Boxe. Nu mai tare. Boxe. Deci ați văzut ce am văzut, da? Ok. Problema mea e următoarea. Voi va trebui să dansați, că nu aveți ce face. Acum, dacă ai venit aici, dansezi, ok? Și fetele o să aibă grijă de voi, dar ce facem noi, faceți voi, da? Hai să-i dăm drumul îndrăgostiți. Alegem cealaltă variantă, da? Și hai să-i dăm drumul.
Centimetru. 5.000 exact. Bine, cum te cheamă? George. George și? Alin. Fetelor, dați-le și voi câte un pic ați dansat cu ei. Ha, și am scăpat. Uite cum mă scap eu așa tot timpul, să știți. Dar nu nimic, că știu că va veni, dansați numai cu mine. 5 minute, ia. Ia. Dă-te mâna o parte când negociez. Ce? Noi? Nu mă, vorbeam de altceva. Uite că fetele știu! E uroi! Tată, e uroi! Ce faci? Vine la bancă și te aștept. Hai, pupă-mă, hai! 10.000. Hai, pui! Nu, ai greșit. Fiate, stai aici. Marius, îi cântăm ceva băiatului ăsta? Stai aici, mă ține-mă strâns. Mai strâns așa. Fiate, mi-e dai 100 de găs. Ai greșit, dar nu te pot uita. Tu ai fost să rămân prima mea iubire. O slavă inima mea. Mă dovește în cer, dar e greu să te iert.